Mai întâi mulțumesc Tatălui nostru din ceruri, mulțumesc Domnului nostru Iisus Hristos și mulțumesc fraților care au organizat această convenție. Mulțumesc fraților din România care m-au onorat cu cinstea ca să-mi prezint o lecție. Iar lecția mea este cu privire la călătoria evreilor spre Canaan, călătorind spre Canaan. Am afișat această hartă ca să mă puteți înțelege mai bine, zic eu, cele ce vreau să vă prezint. Vom veni și cu explicații la hartă puțin dacă voi avea timp. Peregrinajul poporului evreu spre Canaan, țara promisiunii, este o lecție pentru creștinii care călătoresc spre Canaanul ceresc. Încercările lor prin pustiul Sinai se aseamănă cu încercările prin care trec creștinii în această viață, călătorind spre țara promisiunilor lui Dumnezeu. De aceea, Apostolul Pavel scrie că legea nu este înfățișarea adevărată a lucrurilor, ci un material educațional care ne învață în limbaj figurativ despre viitorul glorios al Împărăției lui Dumnezeu. Evrei 10:1. Noi trăim astăzi când informația venită prin lege, prin istoria evreilor, și mai ales prin limbajul profeților lor, întărită de Evanghelia Domnului nostru Iisus Hristos și apostolilor săi, este suficientă ca să ne lumineze mintea, ca să putem înțelege că suntem foarte aproape, ca și evreii în trecut, de traversarea Iordanului spre patria cerească. În lecția noastră ne propunem să ne ocupăm de partea din urmă a călătoriei evreilor la sfârșitul celor 40 de ani de pribegie. Trecerea Iordanului sub comanda lui Iosua, cucerirea puternicii cetăți a Ierihonului și ce poate învăța din toate aceste întâmplări creștinul care se pregătește pentru Împărăția lui Dumnezeu. Pentru unii, printre care și eu, este clar că acele evenimente din istoria antică a evreilor ne vorbesc în limbaj figurativ despre evenimentele timpului prezent și viitor. Apostolul susține că istoria poporului evreu, prin îngrijire divină, a fost dirijată în așa fel ca să constituie o lecție pentru creștinii de azi și lumea de mâine. El spune că toate acestea li s-au întâmplat să ne slujească nouă drept pilde, pentru ca să nu poftim după lucruri rele cum au poftit ei. 1 Corinteni 10:6. Iar mai jos el scrie că acestea au fost scrise pentru învățătura noastră. Versetul 11. Dar nu numai părțile negative ale evreilor sunt o învățătură pentru creștini, ci și modul și felul cum a dirijat Dumnezeu călătoria lor și intrarea în țara unde cu 400 de ani în urmă strămoșul lor Avraam locuia ca un străin. De asemenea, vom examina și compara lucrarea lui Iosua cu aceea lui Iisus la a doua sa prezență și intrarea în Împărăția lui Dumnezeu, nu numai în partea sa invizibilă, numită Cerul Nou, ci și cea terestră, Pământ Nou. Ce reprezintă trecerea Iordanului, după care au urmat războaiele din Canaan. Să vedem dacă prin acest tablou putem înțelege
Cucerirea de către Iisus a puternicii cetăți a Babilonului simbolic din Apocalipsa și cucerirea guvernelor lumii actuale. După părerea mea, putem înțelege cu oarecare aproximație din acest tablou al luptelor lui Iosua timpul și felul așezării acum, la a doua prezență a lui Iisus, a împărățirii Dumnezeu pe pământ, totuși păstrând în minte atenționarea apostolului Pavel că, citez, acum cunoaștem în parte, adică nu suficient de exact. Dar să ne întoarcem în trecut și să fim cu gândul la acele evenimente înainte de trecerea Iordanului. Suntem în cartea lui Iosua, capitolul 3, unde Iosua, încurajat de vestea adusă de cei doi cercetași care au fost ascunși de Rahav, se pregătește să treacă Iordanul. Și aici se poate pune o întrebare. De ce Dumnezeu i-a călăuzit pe un drum ocolitor prin pustia Sinai și au intrat în țară dinspre est, din partea Iordanei de azi, când puteau călători din Egipt spre Canaan, din sud-vest, pe un drum mai scurt, prin nordul peninsulei Sinai, pe malul Mării Mediterana, pe drumul cel mai scurt, pe așa zisul drum al mătăsii. Răspunsul parțial la această întrebare îl găsim în Exodul 13, versetele 17 și 18, unde scrie că, după ce a lăsat Faraon pe popor să plece, Dumnezeu nu l-a dus pe drumul care dă în țara filistenilor, măcar că era mai aproape, căci a zis Dumnezeu, s-ar putea să-i pară rău poporului, văzând războiul, și să se întoarcă în Egipt. Sfârșit de citat. Teritoriul filistenilor este azi populat de palestinieni, pe malul Mării Mediterana, și este de fapt teritoriul izraelian. Dar adevăratul motiv pentru care nu i-a călăuzit pe drumul cel mai scurt făcea parte din taina ascunsă de veacuri. L-a călăuzit pe drumul cel mai lung și evreii au trecut prin diferite încercări aspre pentru ca din acestea Biserica Evanghelică să învețe să privească ca într-o oglindă încercările credinței ei în timp ce călătorește spre Canaanul ceresc. Dacă evreii ar fi mers pe drumul cel mai scurt, nu trebuiau să treacă prin Marea Roșie, dar i-a dus prin mare ca noi creștinii să învățăm că cei ce au murit în Marea Roșie reprezintă pe cei ce vor fi distruși în moartea a doua. Pe drumul cel mai scurt le-ar fi ajuns mâncarea cu care au ieșit din Egipt, cum le-a ajuns fraților lui Iosif când au călătorit pe acest drum scurt, când au mers în Egipt să cumpere grâu de la Iosif, pe care ei încă nu l-au recunoscut și nu trebuiau să mănânce mană din cer, ceea ce știm ce reprezintă, adică trupul Domnului jertfit pentru noi. Iisus a spus, cu referire la mana din pustiu, care venea din cer, citez, adevărat, adevărat vă spun, că Moise nu v-a dat pâinea din cer, ci Tatăl meu vă dă adevărata pâine din cer. Ioan 6:32. Pe drumul cel mai scurt, n-ar fi ajuns la Mara, unde apa amară a fost făcută bună de băut, după ce Domnul i-a îndemnat să ia un anumit lemn și să-l arunce în apă. Nu ar fi ajuns la Elim,
unde erau 70 de palmieri și 12 izvoare, care luate împreună simbolizează ceva. Exodul 15 cu 27. Pe drumul cel mai scurt, nu ar fi trebuit ca Moise să ridice pe un lemn un șarpe de aramă despre care Iisus a spus: și după cum a înălțat Moise șarpele în pustiu, tot așa trebuie să fie înălțat și Fiul omului. Ioan 3,14. Adică acel șarpe de aramă spre care priveau toți cei mușcați de șerpi veninoși reprezintă moartea pe cruce a Domnului care ne-a adus salvarea. Dacă mergeau pe drumul cel mai scurt, nu ar fi băut apă din stâncă și stânca îl reprezintă pe Domnul Hristos. 1 Corinteni 10:4. Dacă ar fi mers pe drumul cel mai scurt, nu era dată legea la muntele Sinai, nici proiectul de construcție al tabernacolului, care ne furnizează probabil cea mai puternică informație despre îndreptarea noastră prin credință, consacrarea, jertfirea Domnului Iisus și a noastră și, în final, învierea lui Iisus și a bisericii în gloria cerească. Dacă ar fi mers pe drumul cel mai scurt, nu ar fi fost pusă la încercare răbdarea lor, nu ar fi fost pusă la încercare credința că vor ajunge în țara promisă. Este aceeași încercare ca a noastră. Dacă i-ar fi dus pe drumul cel mai scurt, n-ar fi murit cei mai mulți din cauza necredinței. Același lucru se întâmplă și la creștini. Mulți chemați și puțini aleși. Și un lucru de mare însemnătate. Dacă ar fi mers pe drumul cel mai scurt, nu trebuiau să intre în țară prin Iordan. Repet ce am spus mai înainte, că din punctul de vedere al ajungerii în țară, nu era necesar să meargă pe drumul cel mai lung de 40 de ani, puteau ajunge repede și nu era strict necesar să treacă prin Marea Roșie, nici Iordanul. Dar trebuiau să se întâmple așa ca noi creștinii să învățăm ceva din călătoria lor. Ajungând la acest punct al trecerii Iordanului, ne aducem aminte de celebrele cuvintele ale apostolului Pavel. Citez: și tot ce a fost scris mai dinainte a fost scris pentru învățătura noastră, a urmașilor lui Iisus, pentru ca prin răbdarea și mângâierea pe care o dau Scripturile să avem nădejde. Roman 15:4. Ei trebuiau să intre în țară prin Iordan, pentru că râul Iordan și puternica cetate Ierihonul au reprezentări simbolice pentru învățătura noastră, cum scrie apostolul Pavel. Ajungând la Iordan, Dumnezeu a dat ordin ca preoții cu chivotul să ajungă primii cu picioarele în apă, iar după aceea poporul. Între preoți și restul poporului trebuia păstrată o distanță de aproape 2000 de coți. Și aici iar putem să ne întrebăm, acești 2000 de coți care trebuia să fie distanța dintre chivot și popor în momentul apropierii de Iordan, a fost aleasă de Dumnezeu la întâmplare? Eu nu cred. Dumnezeu nu face nimic la întâmplare. Nici nu vorbește,
și nu dă un ordin la întâmplare. Mai degrabă cred că era menită să ne dea nouă celor de acum, când ne apropiem de Canaan, în ghilimele, un indiciu. Ce împiedica în mod fizic să meargă toți evreii chiar în spatele preoților cu chivotul, așa cum au călătorit în cei 40 de ani? Nimic, ci doar ordinul dat de Dumnezeu. Repet, în cei 40 de ani nu trebuiau să păstreze această distanță, ci doar la trecerea Iordanului. Cred că și păstrarea distanței de aproape 2000 de ani sau 2000 de coți este un indiciu care să ne sugereze distanța în timp de la data când marele nostru preot Iisus a trecut Iordanul morții. Fiindcă Iordanul reprezintă moartea. Aceasta ne mai învață că în Împărăția lui Dumnezeu trebuie să ajungem prin multe necazuri și moarte. Iar după înviere, dincolo de Iordan, vom intra în Canaan, în acest Canaan, adică în Sfânta Sfintelor, la care mă refeream mai înainte la tabernacol, unde Iisus a intrat ca înainte mergător, dincolo de perdeaua din lăuntru templului, adică în cer. După cum specifică Pavel în Evrei 6, 19 la 20. Aceasta ne dă o idee destul de convingătoare, după părerea mea, că vor trece aproape 2000 de ani de la moartea și învierea Domnului, până când și lumea, începând cu poporul Israel, va putea să beneficieze de binecuvântări mult mai mari decât cele din prezent în Împărăția lui Dumnezeu, și aceasta nu-i departe. Pentru că Iordanul poate să reprezinte și Armagedonul, în care lumea veche moare, și aceasta ar putea fi aproximativ prin anul 2033. Poate că nu este o interpretare perfectă, ceea ce afirm, și mi-asum răspunderea. Dar de un lucru sunt sigur. Dacă cele afirmate sunt numai parțial adevărate, timpul în care trăim noi toți acum nu este departe de împlinirea 2000 de ani de când marele nostru răscumpărător a trecut Iordanul. Să ne amintim că acest râu nu este un râu oarecare. În el s-a botezat Iisus, deși mai erau și alte ape unde boteza Ion. Iordanul a mai fost trecut, și aici e un lucru foarte interesant, a mai fost trecut ca pe uscat și după acel episod din timpul lui Iosua, de către Ilie și Elisei, cum arată în 2 Regi, capitolul 2, versetul 8 și versetul 14. Chiar pe același loc, pe unde l-a trecut Iosua. Deci și despărțirea apelor Iordanului de acești profeți, exact pe același loc pe unde în vechime Iosua a trecut, are o însemnătate mare. Dar aceasta este o altă temă. Eu cred că distanța de aproape 2000 de coți dintre chivot și popor nu este aleatorie. Nu este la întâmplare.
ci ca să ne dea o idee să știm cât mai este din noapte. Isaia 21:11. Este o idee încurajatoare pentru noi dacă răul acesta din lume ar primi o lovitură de moarte cam prin anul 2033. Pentru că atunci s-ar împlini 2000 de ani de la moartea și învierea Marelui nostru Salvator. M-aș aștepta ca acel porumbel al păcii să vină cu ramura de măslin în cioc din Ierusalim cam pe vremea aceea. Ni se spune că trecerea Iordanului era în vremea secerișului. Iar din aceasta înțelegem că biserica este înviată acum și trece Iordanul morții în timpul secerișului vârstei evanghelice și că Iordanul, de obicei, în acel sezon al secerișului, trecea peste cota de inundație și se revărsa peste maluri. La trecerea preoților cu picioarele, la intrarea preoților cu picioarele în apa Iordanului, acesta a secat în acel loc pe unde trebuiau ei să treacă. Trecerea Iordanului de către Iosua și preoți înseamnă triumful asupra morții a lui Iisus, a preoților lui Iisus, a bisericii și probabil după aproape 2000 de ani de la Calvar și a restului omenirii. O cântare în limba română spune așa: O, când vom trece odată peste Iordanul morții, sus la țărmuri în Canaan, nădejdea ni s-a împlinit. În cartea lui Ieremia avem o metaforă în legătură cu Iordanul. Ea spune așa, citez: Și dacă nu te crezi la adăpost decât într-o țară liniștită, ce vei face pe malurile îngânfate ale Iordanului? Ieremia 12:5. Această îngânfare poate să mai reprezintă și marea răutate care se dezlănțuie acum în lume. Revenind la cartea lui Iosua și la râul Iordan, acesta era, ca să zicem metaforic, îngânfat. Deoarece în timpul secerișului, când l-a traversat poporul evreu, el se revărsa peste maluri din cauza topirii zăpezii de pe muntele Antiliban, o prelungire a muntelui Hermonului, de unde are acest râu izvoarele. Aceste informații le-am luat de pe Wikipedia. Deci ei au ieșit din Iordan în ziua 10-a a lunii întâi. Și aici iară este interesant. Iosua 4:19. Luna Nisan. Și știm că Domnul Iisus a intrat călare pe Asin în luna a 10-a a lunii întâi, când evreii încă din Egipt trebuiau să aleagă mielul de jertfă. În ziua a 14-a a lunii Nisan, Iosua a ținut primul Paște în Canaan la Gilgal, pe unde au mai trecut mai târziu și Ilie și Elisei. Pe malul celălalt a Iordanului, în aceeași zi. A doua zi de Paști, când mana a încetat să cadă, au mâncat deja grâu din Canaan.
Iosua 5:10. Scriind aceste rânduri, mi-am adus aminte de cuvintele lui Iisus, care a spus la cină: am dorit mult să mănânc Paștele acesta cu voi, înainte de patima mea. Căci vă spun că de acum încolo nu le voi mai mânca până la împlinirea lor în împărăția lui Dumnezeu. Luca 22:15, adică în Canaan. Lada legământului, chivotul, care a stat în Iordan până ce a trecut poporul dincolo pe celălalt mal, reprezintă agentul lui Dumnezeu pentru binecuvântarea omenirii. Chivotul, deci, reprezintă pe Hristos și biserica sa. Marele preot Iisus a trecut Iordanul acum aproape 2000 de ani, de așa ziși coți. A trecut prin moarte acum aproape 2000 de ani. Încă nu s-au împlinit cei 2000 de ani de la moartea lui Iisus. O cântare spune așa: fraților, fiți fără frică, stăm aproape de hotare. Iisus Hristos cel iubit ne va zice bun venit. Cam aceasta este lecția și un pic, dacă îmi permite, stric la hartă. Deci aceasta este o hartă care am descărcat-o de pe internet. Cineva, cu bunăvoință, a studiat traseul poporului evreu până în Canaan. Deci această hartă, în partea stângă, reprezintă Egiptul și partea unde evreii au trăit cam 215 ani, în ținutul Gosen. Ei au plecat din Ramses, de aici. Și după cum zice în Exodul 13:17, n-au luat-o pe drumul cel mai scurt, motivul s-a spus, ci au luat-o pe un drum ocolitor. Aceste săgeți indicatoare, după cum arată mouse-ul, ne arată traseul. Vom observa că ei puteau să treacă după ce au ieșit din Ramses și au tăbărât la Sucot pe la nord de Marea Roșie. Puteau să treacă. Nu era absolut necesar să treacă pe aici, pe la punctul 3. Poate veți zice, păi atunci nu s-ar fi necat astea lui Faraon în mare. Sigur că nu, dar nu putea Dumnezeu să distrugă astea lui Faraon și dacă treceau pe aici, mai sus de Marea Roșie? Eu cred că da. Trecem mai departe. Coborâm în jos de Marea Roșie, ajungem la Mara. Toate punctele astea negre ne arată stațiile lor. După aceea ajungem la Elim, unde au fost 70 de finici și 12 izvoare, și ajungem la Rifidim, unde a băut apă din stâncă. Mai în jos, cam prin partea asta, punctele 8 și 9, s-a dat legea la muntele Sinai, după care au urcat în sus spre nord până la Cades Barnea. Și de aici Moise a trimis iscoade în Canaan. Aici Canaanul, acum Israelul, dar atunci se numea Canaan. Ei, și dacă iscoadele au descurajat poporul, poporul s-a întors și au călătorit circa 38 de ani. Pentru că de aici, de la Ramses și până la Cades Barnea, au călătorit într-un an, o lună și 5 zile. Vreau să vă apropii un pic harta.
ca să ne apropiem de Iordan. Deci, după ce fac acest ocol, ei trec pe lângă verișorii lor, care erau copiii lui Esau, edomiții, care nu i-au lăsat să treacă prin țară, trec pe lângă alte rudenii de-a lor, copiii lui Lot, moabiții, și ajung la muntele Nebo, de unde moare Moise. Și de aici Iosua duce mai departe poporul, îl trece peste Iordan. Eu vă mulțumesc pentru răbdarea care m-ați ascultat și doresc ca Domnul Dumnezeu să vă binecuvânteze și cu scuzele pe care vi le prezint, s-ar putea ca unele lucruri să nu fie chiar exacte, dar în mare parte cred că nu v-am dat o speranță greșită. Vă mulțumesc.